M-am dus la întâlnire. Mă, zic, e grasă. Ne-am întâlnit aici, în față, la... Nici nu știu ce era în spatele ei, că nu se vedea nimic. Intercontinental, nu știu. Nu se vedea nimic. Luasem niște bani la mine să o scot în oraș, la masă, când am văzut cât e de grasă, m-am dus acasă, am mai luat niște bani. Bă, mare rău, mă. Mare rău. Ne-am dus la restaurant, la primul fel și-a comandat o bucățică de vită, la felul 2 restul vacii. Mare, mă. Am făcut nuntă cu ea, la noi la nuntă, din partea ei au venit 3 autocare, într-unul erau invitați, în 2 era ea. Am fost la biserică, se uita popa când la ea, când la biserică, zice, nu încape. Casa Domnului. Am dus-o acasă, mă rog, unde aveam terenul, că am făcut casa în jurul ei. Bă, mare, mă. Intra în magazin să-și cumpere pantofi, începea să plângă. Mă strânge și se refera la magazin. Mare. Eu cu burtă, ea grasă, când o luam în brațe și vreau să-i spun ceva, o sunam. Așa, mă... Eu am luat-o de nevastă, alții o ocoleau după regula giratoriului. În unele localități era trecută pe hartă. Ce să fac? Grasă. Problema mea era cum scap de grasă. Caut alta mai mare să o mănânce pasta. Am avut noroc, am murit. Mormântarea a avut loc pe data de 16 decembrie, 17 decembrie, 18 decembrie, 19 decembrie. Pe 20 au luat pauză groparii, erau rupți. 21, 22, mă rog. După care am găsit alta, slabă. Mamă, zic, nici nu știu cum am găsit. Am o perie de aia de curățat părul de muță de pe tricou. Zic, să rămână, ce faceți, bă? Slabă. E rău. A căzut de la balcon de la etajul 3, a făcut o oră până jos. Bă, nici nu-i trebuia curea, ajungea catarama. Dar, când era mică a avut păduche. Dacă își băga dopuri în urechi, se întâlneau dopurile. Și-a luat ochelari, făcea naveta de la Olimpiada. Slabă, rău. Mai slabă ca ea nu e decât naționala de fotbal a României, credeți-mă. Am scăpat și de asta, nu știu cum, am strănutat. Hapșiu nu mai era. Și am găsit alta. Proastă? Băi, nu știu cum să vă explic. Nu știa când s-a născut Alexandru Vlahuță. Apropo, ați mai văzut așa proaste? Bă, proastă rău de tot. Făcea tir cu arcul, ăsta era sportul ei preferat. Venea acasă cu capul spart. I-am zis, fă, dă drumul la sfoară, nu la lemn. Am scăpat și de asta, Doamne ajută, și am găsit alta. Urite. Eu când am văzut, am vrut să o împușc. Am scos pistolul, am tras în ea, a ieșit glonțul un pic, eu în așa ceva nu intru. I-am aruncat o grenadă, am scos cu i-am aruncat grenadă, s-a oprit grenada în aer. Ce daune să-i mai fac? Am fost cu ea la mormântare la unchiul meu, s-a ridicat unchiul meu din coșciug. Renunț, băgați-o pe asta. Băi, urâtă rău, mă. I-a luat casa foc, s-au culcat furtunele pompierilor. Am fost cu ea la grădina zoologică, plăteau maimuțele să o vadă. Ce râde celul, băi? Am fost cu ea la film, la Godzilla. N-a vrut Godzilla să apară pe ecran. Plângea de după un bloc. Hai, fă dracu acasă, vede Godzilla, moare la jumatea filmului, dăm banii oamenilor înapoi. Nu?